Eu am un gând când. Știu frumos. Improvizez. Poeții. Mă numesc Cristina și sunt în ultimul an de facultate. Mă numesc Tea, sunt studenta la anul 3. Mă numesc Lorena, am 22 de ani. Cealaltă specializare a mea este turcologie, deci împreună cu limba română. Mă cheamă Zesnu Pinioniț. Ana Maria, am 24 de ani, sunt studenta la 5 anul de masterat la limba română și italiană. Sunt anul Caneț, am 19 ani și studiez muzicologie la Academia de Muzică și limba română aici. Mă numesc Micaela și sunt licențiată în filologie. Am decis să studiez limba română pentru că am vrut să studiez o limbă care este mai specifică și pe care majoritatea croaților nu o știu. Studiez limba română pentru că este o limbă foarte interesantă și foarte specială. Este foarte elegantă și foarte drăguță. N-aș putea sublinia ceva foarte deosebit în ceea ce privește diferențele între Croația și România când este vorba de mentalitatea noastră. Pentru că îmi plac limbile romanice în general și am vrut să ales o limba care nu este atât de obișnuită. Pentru că mama mea e din România și toată familia mea de la mama e din România și vreau să știu să vorbesc cu ei mai bine. Nu am vrut să studiez limbi cunoscute de fiecare persoană, așa că am ales să studiez limba și literatură română și slovacă. Momentan lucrez ca traducător pentru aceste limbi. Cea mai tare experiență din studenție a fost excursia în România. Îmi place să călătoresc și când am aflat că doamna profesor Delia organizează o excursie, am decis imediat să merg și a fost de neuitat. Sunt foarte mulțumită pentru că doamna profesor a făcut efortul enorm. România este foarte frumoasă, e o țară de poveste. Peisajele sunt adevărate, comori naturale, munți spectaculoși, pădurile, mare, arhitectura și istoria și atât de multe oportunități de a petrece timp în aer liber, ca și mâncarea și băutură bună, dar și oameni care sunt foarte drăguți. Am fost în România de 3 ori. În această vară am fost la București, la școala de vară. Am fost la grupa B1 și dimineața am făcut niște lecții și după amiază și seara am avut sau timp liber sau niște ateliere. Am avut seara multiculturală unde am prezentat țările noastre. Eu am prezentat Croația și am vorbit despre poetul nostru foarte cunoscut, Dobriša Cesarić, și am tradus una dintre poeziile lui. Am tradus poezia Voćka poslije kiše, care în limba română este un copac după ploaie. Este un copac cu fructe. Prima experiență pe care o am a fost după primul an al studiului. Am mers la școala de vară în Timișoara. De prima oară am fost în Sibiu și acolo am stat în timp de o lună. Trebuia să muncesc acolo, într-un restaurant și așa am făcut. Cealaltă experiență mea în România este legată de școala de vară în Timișoara. Am fost în România de 2 ori. Prima dată am fost în excursie în Sibiu, unde am stat o săptămână și acolo am întâlnit multe persoane care vorbesc limba română și am avut o experiență foarte plăcută.
Și atunci, în vara anului 2022, am mers la școala de vară în Timișoara. Am fost în România foarte multe oare. Ultima oară a fost acum 5 ani, așa ceva. La Brașov e foarte frumos și am fost și la munte cu familia mea. București e foarte mare și nu prea place, prea mare pentru gustul meu. În România am fost de mai multe ori, fie personal, fie legat de facultate. Ca student am folosit oportunitatea de a participa la școala de vară din Constanța. Acolo în fiecare zi am mers și la Mamaia, centru turistic pe malul Mării Negre. În drum spre Croația am stat câteva zile la București, unde am niște prieteni. De mai multe ori am vizitat orașul Cluj-Napoca, ultima dată în cadrul proiectului Erasmus+, care s-a desfășurat în regiunea Bucovina. Anul acesta am fost în excursie la Sibiu, de unde am vizitat Valea Zânelor, Arca Park Păltiniș, Salina Turda, Sighișoara și alte locuri cunoscute. Această experiență m-a ajutat să-mi îmbunătățesc limba română. Am îmbogățit vocabularul meu cu niște cuvinte și expresii noi. Am memorii foarte plăcute și am râs atât de mult, o să mă întorc 100%. E un sentiment foarte bun când poți impresiona pe vorbitorii nativi de ai limbii pe care ai studiat-o. Și cred că nu fac din țânțar armăsar când spun că a fost experiența vieții. M-a dezvoltat mult și poți să întâlnești oriunde în lume, niciodată nu știi unde te va duce viața, nici când te va ajuta cunoașterea altei limbi. Prietenii pe care i-am cunoscut acolo, care sunt din România și din Republica Moldova, au participat în cercetarea care am făcut pentru lucrarea mea de master și mi-au ajutat foarte mult. La școala de vară în Timișoara și acolo am fost împreună cu studenți din 13 țări. Mi-am îmbunătățit limba română, a fost o experiență foarte frumoasă și mi-am făcut mulți prieteni. Deci un băiat a fost din Turcia, ceea ce a fost foarte interesant pentru mine, pentru că studiez și limba turcă, cum am spus. El se numește Kamil și chiar și astăzi ne trimitem mesaje. Și prietena mea din camera a fost din SUA, o fată foarte interesantă care a fost acolo pentru doctoratul său. Cea mai interesantă experiență pe care am avut-o a fost seara interculturală, în care toți participanții au trebuit să prezinte țara sa. Eu am vorbit despre Croația și chiar am aduc medița, o băutură alcoolică care se face din miere, ceea ce a fost foarte interesant pentru ei și a fost o experiență foarte utilă, fiindcă trebuia să folosesc română, fiindcă am fost înconjurat numai de români și n-am avut oportunitate pentru a vorbi o altă limbă, de exemplu germană și engleză, atât de des. Da, a fost foarte interesant pentru mine că sunt din Zagreb, la fel ca amândoi mei părinți și niciodată n-am locuit ca un student. A fost ceva foarte nou pentru mine să trăiesc într-un fel de astfel, într-un astfel de... Este un program care a durat 2 săptămâni și acolo am întâlnit multe persoane de... Cred că au fost 19 țări și am avut o experiență și acolo am avut o experiență foarte plăcută și cred că asta mi-a ajutat să îmbunătățesc limba.
Am fost în grupul C1-C2 și în acest grup am fost circa 15 participanți. La un restaurant din Sibiu am vrut să comand cartofi țărănești și pentru că în Croația există o variantă de cartofi tineri, eu n-am citit tot ce scrie și am comandat cartofi tinerești, care acest cuvânt nu există în limba română, dar chelnerul a fost foarte drăguț și nu mi-a spus nimic. Fiecare călătorie a fost specială, dar cred că ultima excursie a fost cea mai amuzantă, mai ales cea de la Salina Turda, unde am filmat ecoul nostru și din întregul grup al nostru, doar eu am rostit cuvântul greșit. România are toate gusturi de bază și cel de-al 5-lea gust, umami, un gust plăcut și delicios. Cred că are un gust occidental, oriental, dar cu altceva, dar nu știu exact ce să spun, cu ceva puțin modern. Aș spune că are gust de usturoi, pentru că conectez România imediat cu Dracula. Eu aș zice că România are gustul acru, pentru că mi se pare că viața în România este puțin dificilă, adică acra, dar și pentru că când am fost în România, mai ales în Sibiu, am băut foarte multă limonadă și socată, care au gustul acru. Un gust sărat, dar nu știu cum să explic exact, dar în ciorbă se simte, eu simt. Nu știu să spun ceva prea stereotipic, dar pentru mine România are gust de mămăligă. Bucătăria românească seamănă cu cea croată. Vă recomand gogoș cu brânză și fructe. Româna este foarte interesantă. Uneori sună ca latină, uneori ca o limbă slavă. În orice caz este un amestec melodic cu o istorie bogată. Dacă ar avea o culoare, ar fi de culoare roșu sau verde. Verde poate pentru că este un amestec între limbile romanice și limbile slavice. Și dacă ar fi roșu, ar fi roșu pentru că este limba iubirii pentru mine. Este foarte elegant. Aș spune că culoarea României este roșu. Roșie, pentru că, nu știu, așa, cumva, când vorbesc limba română, ceva e cald și așa simțu. Eu aș zice că România are culoarea galbenă. Nu știu de ce, dar poate fi pentru că când am fost în România, soarea a fost foarte tare și am fost în vara, când a fost foarte cald și pentru asta. Pentru mine ar avea culoare Veneto. Albastru, galben și roșu, dar cred că are o gamă largă de culori și poate fi orice culoare, ne decidem, și orice nuanță mai închisă sau mai deschisă. Roșu. V-aș recomanda o carte scrisă de Mircea Eliade, se numește Domnișoara Cristina, și serialul umoristic numit Banii Negri. Aș recomanda o melodie care îmi place foarte mult și de fapt a fost foarte răspândită și nu doar în spațiul YouTube-ului românesc, ci și s-a răspândit mai departe. Este o piesă a lui Emeric Imre și se numește Nebun de Aur. Deci recomandarea mea ar fi să meargă ca să vadă munți din Transilvania și ca să vadă în deosebire
Pălteniș. Se spune îndeosebire sau nu? Trebuie să vă uitați la un film, un Crăciun altfel, cred că se numește, foarte amuzant. Este o comedie. Mie îmi place, cum se spune, compozitor de muzică clasică, Enescu, și mie îmi place Rapsodia românească. E foarte frumos. Trebuie să ascultați asta. Aș recomanda niște cărți, bineînțeles, Orice de Mihai Eminescu. Dacă vă place teatru, Momente și schițe de Ion Luca Caragiale și povestea de Barbu Ștefănescu de la Vrancea, Palatul de Clăștar. Nici pentru filme și seriale nu am o singură sugestie, așa că pentru filme aș recomanda Secretul Fericirii și Love Building. Pentru serialele Vlad, Umbre, Valea Mută și Cooking Show, Șef la cuțite. Pentru muzică, Carla's Dreams, Smiley, Irina, Voltaj. În general, Kiss FM din România are în fiecare zi doar hituri. La mulți ani, România, și pa! Și mă cunosc de pe mersul la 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 la. Și mă cunosc de pe mersul la la.